acest material vă voi prezenta de ce am adus acest trunchi, de ce am ascuțit acești săruși, de ce am bătut în pământ, dar mai ales de ce am luat aceste ramuri, această sfoară și am legat aceste ramuri de țărușii respectivi. Bineînțeles că am un motiv foarte întemeiat. Iar în spatele meu aici vreau să vă prezint un pom anul 3 de viață care este încărcat cu rod. Iar dacă nu mă credeți, priviți puțin aici. Uitați încărcătura de rod acestui pom. Peste tot. Și toate aceste lucruri le-am făcut pentru că în videoclipul de azi vă voi prezenta o tehnică uimitoare. De fapt, de drept singura tehnică prin care poți forța intrarea pe rod a pomilor. Indiferent de specie, indiferent de soi, indiferent de natura lor, indiferent de vârsta lor, țineți cont. Dar cel mai important, în special la pomii tineri, la cei în primii ani de viață, 1, 2, 3 ani, noi vom forța intrarea acestora în rod cu tehnica despre care o să vorbim imediat. Iar această tehnică se numește palisare, care nu reprezintă nimic altceva decât aplecarea, torsionarea acestor ramuri, așa cum vedeți și în acest caz, aducându-le de la creșterea lor pe verticală spre cea orizontală, cât mai în partea de jos a coronamentului. Acest lucru putem face atât în partea de jos, cât și în partea de sus a pomului, iar toată această acțiune va crea un mediu propice a intrării oricărui pom pe rod. În afară de această tehnică și în afară de particularitatea intrării pe rod, noi putem ghida totodată formarea unei coroane simetrice prin legarea acestor ramuri față de acei țăruși cu ajutorul unor sfori. Și toate astea se întâmplă pentru că pomul, indiferent de natura lui, are niște creșteri vegetative, anuale sau multianuale. Iar în funcție de cum cresc acestea, el programează dezvoltarea în extremități, cât și în înălțimea pomului, sau dezvoltă creșteri de rod, adică ramuri purtătoare de rod, ramuri de prerodire sau ramuri de rod propriu-zise. Adică acest pom din spatele meu, care în cazul de față este un păr, niciodată nu va dezvolta rod pe aceste creșteri verticale puternice. În schimb, el va dezvolta alte creșteri în partea laterală, în mod natural, spre o direcție orizontală, pe care le va garnisi cu rod. Dar problema este că asta se va întâmpla în timp. În schimb, noi, prin aplicarea acestei tehnici, vom apleca aceste ramuri, păcălind pomul că această ramură nu este una de vigoare mare, de creștere pentru dezvoltarea coronamentului, ci este o ramură de rod. Și astfel, prin acest truc, noi reușim să garnisim această ramură cu elemente de rodire și de prerodire chiar din primul an în care facem aceste aplecări. Este o tehnică simplă care poate fi aplicată oricărui pom, indiferent de specie sau soi, dar care este bine să o aplicăm mai ales în primii ani de viață. În primii ani de viață o vom aplica prin legarea acestor ramuri, iar atunci când discutăm despre pom materi, vom aplica această tehnică prin alte greutăți sau alte cleme de torsionare a ramurilor, dar despre care o să vorbim în alt videoclip. În schimb, azi, haideți să vă prezint cum putem să facem acest lucru. Și primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să observați unde încearcă să se formeze etajele pomului. Iar în cazul meu, acesta este etajul inferior, reprezentat prin aceste două creșteri masive care tind spre partea verticală, bineînțeles pentru a capta lumină, și care și-ar continua creșterea cât se poate de mult. Bine, în cazul meu și din cauza acestui zid, el este privat oarecum de lumină. În cazul în care am venit să facem o secționare cu foarfeca în această zonă la o mugură exterior, nu vom face decât să stârnim o reacție mai puternică a pomului de aici și nu vom rezolva nimic. Și până pomul nu va dezvolta acele creșteri laterale, nu va fructifica. În schimb, noi luăm aceste creșteri și le vom apleca, urmând să legăm din vârful acestora o sfoară și de acel țăruș pe care l-am legat eu acolo. Partea bună este că noi putem duce această ramură oriunde avem noi nevoie, în stânga, în dreapta, astfel încât să creăm în această zonă
o simetrie dispusă corect în jurul axului pomului. Și primul lucru de care aveți nevoie sunt acei țăruși pe care vi-am arătat mai devreme, pe care îi susțineți foarte bine în pământ, dar nu înainte de a lua ramura și a vedea zona în care trebuie să o amplasați dumneavoastră, astfel încât să știți unde să bateți țărușul. După ce ați făcut acest lucru, luați o sfoară pe care o legați de vârful acestei ramuri. Puteți face un ochi sau un nod simplu. Nu contează și să nu vă fie frică că veți strangula ramura, pentru că ulterior, anul viitor, veți veni și veți tăia această porțiune și după aceea măsurați până în zona țărușului, unde trebuie să o legați. Lăsați sfoara puțin mai mare, o tăiați, după care o legați de acel țăruș în înclinația pe care o vreți dumneavoastră în această zonă. Și cam acesta este procesul. Și la fel procedați pe tot etajul inferior sau al doilea etaj al pomului. Același lucru îl veți face și în această zonă. Aici am identificat o altă creștere care trebuie palisată. Am țăruș aici, sfoară, o legăm, după care o prindem de acest țăruș. Și gata, am terminat și partea aceasta. Iar rezultatul anul viitor va fi acesta de aici, care este frate cu cel de acolo, dacă căruia noi am aplicat aceste tehnici, și acesta se va încărca cu rod încă din anul 3 de viață, veți avea fructe pe acești pomi, dar totodată veți avea și o coroană distribuită corect. Așa cum vedeți și în acest caz, în această zonă, da? Avem distribuite simetric aceste ramuri, două din etajul inferior, una din etajul superior. Urmând ca după aceea să venim și să facem corecția acestui păr pentru a-i forma un ax și următoarele etaje. Iar corecția acestui păr, bineînțeles că vă voi prezenta într-un alt material și bineînțeles că vă voi arăta în fiecare an ce se întâmplă cu acest pom și care este evoluția lui, la fel cum v-am arătat și în cazul aceluia. Pentru cei care n-ați văzut, aceste două ramuri din această zonă au fost palisate anul trecut și deja am pară pe ele. Această tehnică este una foarte ușor de pus în aplicare și foarte utilă atunci când discutăm despre pomii fructiferi. Pentru că toți pomii fructiferi fructifică, au rodirea pe acele creșteri laterale, acele creșteri înclinate. Niciodată nu va rodi pe o ramură dreaptă. La sâmburoase este alt caz, dar în special la specia semințoaselor, unde este indicat această tehnică să fie pusă în aplicare, în special ei vor fructifica pe toate ramurile care sunt de o creștere și de o vigoare mai mică sau mai mare, dar a căror direcție de creștere va fi una pe partea laterală. Așa că puneți în aplicare această tehnică și vedeți ce se întâmplă. Nu numai că veți forma coroana într-un mod cât mai util posibil, dar veți avea rod chiar din anul 3. Iar până atunci, eu vă doresc toate cele bune. Pa, pa!